Bună, dragilor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, începem prin a vă reaminti cât de minunați, puternici și fabuloși sunteți. Fac astăzi citirea pentru vibrația energiei 18. Am pus o carte invers, dar este în regulă. Primul lucru pe care îl fac astăzi este să consultăm cartea răspunsurilor. Așa am simțit. Haideți, vă aștept cu o întrebare. Să vedem ce răspuns are cartea, cum îl putem adapta. Să împingeți către încheiere. Poate fi metaforic, poate fi real, s-ar putea să fie vorba despre ceva obstacole cu vreun aparat electrocasnic care necesită reparare. La un nivel metaforic, s-ar putea să vă îndreptați către o finalizare a unei acțiuni, a unui lucru din viața voastră sau să vă puneți întrebări și în contextul cărților afișate aici. Vibrația 18 înseamnă în felul următor. În cărțile Lenormand, câinele, în cărțile de tarot, luna. Știți că am vorbit despre ea anterior și fix despre această imagine, tocmai de aceea am și selectat-o. Luna în tarot, dragii mei, înseamnă mai multe lucruri simultan. În primul rând, feminitate, mama, femeia, intuiția, subconștientul, înseamnă lucruri ascunse, înseamnă lucruri care se petrec noaptea, înseamnă insomnie, înseamnă tulburări psihice, da, dar nu la nivel avansat sau poate chiar și la nivel avansat. Înseamnă pierderea realismului, înseamnă imaginație, pe locuri decepție și chiar minciuni. Câinele reprezintă un prieten de nădejde, înseamnă am o voce, sunt loial, sunt cinstit, mai simbolizează și bărbatul. Poate fi chiar și un suflet pereche, un nivel de iubire necondiționată, poate însemna paza bună, trece primejdia rea. Acum, uitându-ne la aceste două cărți, vedem clar că este vorba aici despre un nivel de percepție poate alterat pentru unii dintre voi. Vreți să credeți cu desăvârșire sau poate credeți din suflet într-o situație despre care vă îndoiți. Nu știți dacă este adevărată sau nu. Sau o persoană, nu știți ce hram poartă. Nu puteți paria cu sufletul că este cinstită sau cinstit. Voi s-ar putea, din emoție, din loialitate pentru cineva, din iubire necondiționată pentru cineva, să amplificați o trăire care stă ascunsă, adormită și vine din subconștient sau este adormită în subconștientul vostru, să nu vă dați seama și să amplificați această trăire sau această idee sau această poveste sau această relație și fix sub această vibrație să fiți nevoiți un pic să vă adresați niște semne de întrebare. Ce mai avem aici? O direcție pe care vreți să mergeți și nu știți exact ce să alegeți sau când să porniți sau dacă să porniți. Câinele mai poate însemna și asistent medical, medicină, medic. Poate aveți nevoie să faceți o programare la medic sau poate căutați un diagnostic sau poate vă doare ceva și nu știți de unde provine durerea, să vă doară gâtul în aparență și în profunzime să fie, nu știu, o cu totul și cu totul altă condiție medicală acolo și atunci să vă scape printre degete exact cauza. Vom vedea cum se leagă de cărțile de tarot mesajul. În setul astrologic avem casa a treia, guvernată de Mercur și semnul Gemeni. Potențialul tău este să înveți ceva și mediul tău înconjurător apropiat, imediat.
vecini, frați, surori, neamuri. Studii primare. Fie aveți nelămuriri în legătură cu studiile primare, grădinița, creșa, pentru copiii voștri, au de pornit într-o direcție și aveți o mică teamă, pentru că există un soi de atașament normal părinte-copil și veți dori să aflați mai multe informații, veți dori să-i vegheați. Fie vreun vecin sau cineva din familie să fie pus sub lupa percepției voastre ca îndoielnic, sau poate nu neapărat ca îndoielnic, dar să aveți ceva nelămuriri în legătură cu cineva, așa cum am descris, fie persoana pe care o iubiți. Casa a treia vorbește despre comerț, poate vreți să faceți o tranzacție și pare totul prea frumos și mai aveți nevoie de detalii. Casa a treia vorbește și despre comunicare. Comunicarea cu persoana iubită parcă este așa cumva neclară sau înșelătoare, sau aveți senzația că cineva vă spune minciuni. Totul este posibil, dragii mei. Vorbim despre potențialuri care se vor manifesta în realitatea voastră ca și viitor. Avem portocala, cea de-a doua chakră, pasiunea, sexualitatea, curajul, creația. Vreau să fac ceva și poate nu am curaj pentru că nu mi este clar. Aici am semnul astrologic Fecioară, care presupune ordonarea unor informații, punerea unor informații cap la cap, documentarea într-o anumită direcție pentru a mă asigura că ceea ce fac este bine. În acest bol de supă aici, dacă nu pun toate ingredientele într-o ordine sau conform rețetei, iese borș, iese totul lipsit de gust. Am un simbol al soarelui care spune că veți avea energie să aflați, adică aveți stamina, aveți tot ce vă trebuie pentru a ajunge la rezultatul pe care vi-l doriți, pentru a descoperi dacă cineva nu vă este loial. Sau poate aveți vreo situație în care cineva apropiat din familie, prieten, vecin, rudă, vine și vă spune ceva și voi vă îndoiți pentru că poate mesajul nu este cel pe care îl așteptați. Și acesta poate fi un aspect. Să vedem cum se aplică în colaborare cu tarotul mesajele. Ia uitați, o surpriză. Imediat vă arăt de ce. Ceva neașteptat. Ceva neprevăzut apare. Mai umblă fetița mea pe aici și în grabă când strâng cărțile le mai amestec. Am din alt set de cărți, Steaua. Steaua a fost ieri. Vi se arată drumul, veți fi ghidați, veți vedea semne, aveți parte de sincronicități, de coincidențe, cum se mai spune popular, care vă duc în direcția potrivită, în aflarea răspunsului potrivit vouă. Steaua este drumul pe care veți ajunge în urma deciziilor luate. Este viitorul, este direcția care se deschide, vești, relație de lungă durată, încredere. Bun. Poate o schimbare de direcție. Veștile pe care le aflați aici să vă schimbe direcția, să vă schimbați o opinie cu privire la tot ceea ce am discutat anterior. Și este în regulă, nu înseamnă că vă îndoiți de voi, înseamnă că există ceva mai bun. Înseamnă că puteți cerceta indiscutabil pentru a ajunge la ceea ce vă avantajează pe voi cel mai bine. Un suflet drag îmi spunea că sunt un berbec atipic. Da, sunt un berbec atipic pentru că am foarte multă energie de balanță. Am Mercur în Pești. Marte în Balanță înseamnă diplomat, calm. Înseamnă artă.
înseamnă că doresc să împac pe toată lumea și să ajut. Venus în Vărsător înseamnă că îmi pasă de oameni, că îi respect pe toți, indiferent de statut social. Bun, la nivel de relație, Cavalerul de cupe, Pajul de monede, 2 de monede, 9 de bâte. Aici cineva își face simțită prezența în viața voastră. Aflați de o intenție sau cineva își arată intenția să vă facă o ofertă, să vorbiți, să discutați, să vă întâlniți, să vă invite undeva la o masă, la o cină. Din suflet, este dintr-o simțire pe care o are, da, posibil pe moment, iar voi să gândiți, să analizați un pic de ce tocmai acum, pentru că ați așteptat o vreme îndelungată. Și atunci, în acest context, nu știți dacă să aveți încredere sau nu. Pentru cei singuri, cumva printr-o aliniere și printr-o vizită într-un cerc de prieteni apropiați, puteți să întâlniți pe cineva care să vă atragă atenția, dar să aveți o ușoară tendință de a-l bloca, de a-i bloca, pentru că nu îi cunoașteți și pentru că în trecut ați fost răniți și acum încercați să vă afișați cu un mecanism de apărare solid. 9 de bâte vorbește și despre o eliberare pe care am avut-o, sunt la capăt de drum și cum fac să trec acum de la durere la bucurie. Pajul de monede aici vorbește, după cum vă spuneam mai devreme, și despre copil. Poate cu un copil, nu știu, să aveți ceva treburi pe la medic, să căutați niște lucruri care să-l vindece și tot analizați, pentru că este ceva ce persistă de foarte mult timp. Atenție că în Lenormand cățelul înseamnă și voce, poate e vreo tuse care persistă de foarte mult timp sau tot reapar răceli, o imunitate posibil scăzută sau poate un copil foarte agitat care doarme puțin, probleme cu somnul. La nivel de iubire, v-am spus, cineva își va manifesta intenția de a sta de vorbă cu voi, are intenția să vă scrie din suflet, s-ar putea ca și ei să se întrebe dacă vă scriu care ar fi deznodământul, cum ați primit voi vestea, dar vești apar clar. Este ceva neașteptat, pentru că ne-a apărut steaua aici infiltrată, un element de surpriză. Marele preot, ceva stabil. Poate voi aflați niște vești din partea unei instituții sau ceva legat de niște demersuri anterioare pe care le-ați făcut într-o mulțime de oameni. Să fi fost undeva la scară largă, niște demersuri făcute într-o direcție pentru care doriți o soluție. 2 de bâte. Oscilați foarte mult sub vibrația lui 18 și este și normal pentru că 1 plus 8 fac 9 și 9 este cifra înțeleptului care ajunge acolo la final cu dorința de a rescrie povestea, iar aici sunteți voi pe cale de a rescrie povestea, pe cale de a vă desprinde de o situație. 2 de bâte este o carte de acțiune, este o carte care așteaptă veștile, iar 3 de bâte le primește. Așteptați niște vești, iar veștile acestea vor apărea, dar va fi ceva neașteptat acolo. Asul de monede, în legătură cu ceva foarte stabil. Sau vă uitați foarte atent la persoana cu care aveți voi de-a face, care este în viața voastră acum, dacă este solidă sau nu. Îi cercetați și îi analizați din cap până în picioare, le cercetați și le analizați fiecare cuvânt, fiecare gest, fiecare mimică. Gemenii sunt buni la mimat, la limbajul corpului. Să vedeți exact dacă impersonează pe cineva îndrăgostit sau dacă chiar
intențiile lor sunt reale și bune. Și da, într-adevăr, dacă ajungeți la concluzia potrivită pentru voi, aceste două cărți înseamnă că acest om poate veni către voi ca un îndrăgostit visător, ca un trubadur. Pare așa amețit, dar el are emoție puternică și profundă în suflet și nu se va da bătut, pentru că este real și are aici o intenție solidă și clară, stabilă pentru voi. Pentru cei singuri, puteți cunoaște pe cineva stabil. 4 de monede aici înseamnă o frică. O frică, îmi este frică să nu fiu mințit, îmi este frică să am încredere în tine, pentru că anterior, aici cu 9 de bâte, anterior te-am lăsat de fiecare dată, ți-am dat foarte multe șanse. În tarot totul se petrece de la 1 la 9 și apoi de la 10 o iau de la început. Ți-am dat foarte multe șanse și de fiecare dată a fost același lucru, nimic nu s-a schimbat. Dar fiți cu băgare de seamă și la atitudinea câinelui, pentru că el suportă absolut orice trimite stăpânul către el, indiferent de cum se comportă omul lângă care câinele stă, el acceptă. Să fiți atenți și la acest aspect. Pe planul material, se reflectă Hierofantul, Regina de Spade și Roata. Dragii mei, pentru voi aici, posibil unii dintre voi să reintrați într-o relație în care ați mai fost sau să primiți o ofertă stabilă de genul mă mut cu tine, hai să ne mutăm împreună, hai să ne căsătorim, de ce nu? Sau hai să plecăm împreună în străinătate pentru că ți va fi bine, am eu grijă de tine, rezolvăm cu acte, cu tot ce se poate. Voi sunteți mai evoluați spiritual în povestea asta și drept urmare vi se cere să fiți înțelepți în alegerea lucrurilor, mai ales pe plan material. Dacă vă doriți să vă relocați sau să vă schimbați serviciul, da, veți semna niște acte, însă să citiți cu atenție clauzele contractuale. Dacă vorbim despre niște bani, s-ar putea ca voi să fi împrumutat cu bani pe cineva care vă tot plimbă de la o zi la alta și nu vă înapoiază, iar voi acum să fiți nevoiți să treceți la niște demersuri legale. Pe plan financiar aici mai poate însemna că unii dintre voi ați divorțat, acum sunteți în partaj și acesta se încheie, ajungeți la o concluzie, dar mai aveți încă de punctat niște lucruri acolo importante pentru a vă asigura că primiți ce meritați și că nu sunteți păcăliți. Sau că nu vă păcăliți voi singuri. 9 de bâte, sunteți în defensivă astăzi, dar este un mod bun de a merge mai departe pentru că vă puteți apăra. Și puteți cu această bâtă să faceți lumină în energia lunii și să faceți apel la intuiția voastră pentru că nu veți fi doborâți. Orice s-ar întâmpla aici și pe plan financiar și la serviciu, nu veți fi doborâți. Veți găsi sprijin și suport. Posibil aici o fiică sau un fiu să aibă nevoie de sprijinul vostru să treacă prin divorț. Și tot ce am spus mai devreme și voi să fiți nevoiți să-i ajutați și să nu prea aveți cum sau să vă fie frică. Poate se repetă o istorie din neam, din mediul vostru apropiat. Regele de monede. Dragii mei, voi sunteți cei care puteți să rezolvați aceste lucruri. Schimbările pe care le veți face voi aici, la nivel financiar, vă aduc prosperitate și dacă stabiliți ceva și faceți un gentleman agreement, adică batem palma onorabil, lucrurile se vor respecta. Dar cu regele de monede aici și cu regina de spade aici, îmi pare mie că mai trebuie să punctați niște lucruri și să mai cereți niște lucruri.
Dacă vorbim despre serviciu, atunci este momentul să cereți niște lucruri pentru că vi se oferă. Puteți semna acte adiționale, regina de spade și hierofantul. La nivel de stare emoțională, împăratul, soarele, 9 de cupe și moartea. Nimic nu vă doboară. La nivel emoțional, nimic nu vă doboară. Ce nu mă omoară, mă face mai puternic. Împăratul este detașat. Soarele înseamnă că mi este bine. Atenție că împăratul este berbecul. Soarele în berbec este în exaltare, adică o agitație. Dar în egală măsură înseamnă și că știu să mă protejez și că îmi va fi bine. Fie mie de unul singur, fie eu mă pot baza pe mine să găsesc soluție pentru toți cei care au nevoie de mine. Se repetă tema cățelușului. Veți descoperi dacă aveți îndoielile, pentru că am moartea și 9 de cupe. Îmi doresc să iasă la suprafață informațiile și să fie corecte, să le percep corect, să le miros, pentru că tot cățelușul vorbește și despre simțuri. Să miros situația, posibil să aveți nasul înfundat. Cineva vă privește cu iubire. Poate atitudinea voastră recentă a dus persoana la care voi vă gândiți acum să reevalueze profund ultima discuție cu voi și atunci să dorească să revină în viața voastră, pentru că a realizat ce tip de sentimente are pentru voi. La nivel de sănătate aici, cap, migrene, vârtejuri, palpitații, poate ceva pe la vezică, pe la vezica urinară, poate vreo infecție urinară. Eu vă spun ce pot însemna cărțile acestea, nu înseamnă că și aveți treburile astea. Să mai clarific aici. Vreau să văd ce-i cumpăratul acesta. Cavalerul de bâte. Da, să aveți încredere în voi și să luați situația pe toate părțile. Arată o acțiune imediată, cavalerul de bâte, și foarte multe pasiune aici. Ați stârni cuiva pasiunea, vine către voi, dar va veni timid, nu pasional. Pasional este, dar nu se arată. Cineva nu-și arată fața, nu-și arată nici inteligența. Pozează așa în... N-am fost eu, sau nu știu despre ce vorbești. Poate să o facă, are capacitatea intelectuală să facă acest lucru și voi nu știți exact ce se petrece. Aveți parte de o surpriză. Gelozie. Luna mai poate însemna și gelozie. Să vă feriți de gelozie. Să încercați să luați lucrurile așa cum sunt. Pentru că bănuielile pe care voi le aveți, bănuiesc că cineva m-a mințit. Descoperiți și transmutați. Schimbați viața, schimbați percepția, schimbați-vă drumul. Iubitul m-a înșelat, da? Asta credeți voi acum. Și uite, mai am una. Cred că m-a înșelat și nu știu ce să fac. Nu mi-e clar. Eu simt asta, dar nu mi-e clar. Cândva la un drum, că a spus ceva și a făcut altceva, dar în egală măsură asta este și călătoria voastră de a afla adevărul. Și-l aflați. Bun, aici la plan material, judecata, v-am spus că are legătură cu un proces, sau poate un proces, câștigați în urma unui proces, câștigați niște daune, vi se înapoiază niște bani. Preotul, da. Sau poate aveți legătură cu ceva instituții, doriți să semnați niște acte, dar regina de spade înseamnă și divorț, v-am spus, o separare sau o împărțire. Cine știe? Vă aștept să-mi spuneți. Iar la planul emoțional, bucurie neașteptată. V-am spus, steaua a apărut acolo, a deschis etalarea, bucurie neașteptată.
bucurie neașteptată care poate avea legătură cu un aranjament, un soi de aranjament, un soi de acord discret, acord de egalitate, un pact între noi doi, o discuție. Deci avem o discuție, comunicăm, clar, comunicăm. Ca semne astrologice, la partea de relație, avem Taur, Săgetător, Berbec, Taur, Capricorn, pot fi toate semnele, și Fecioară mai poate fi aici, da, și Fecioară, și Rac. Acțiune. Aceste lucruri se vor întâmpla. Se vor întâmpla. Posibil să fie în viziunea voastră cam încet, dar eu zic că este un echilibru. Nu este nici cum vreți voi, vă va surprinde ceva. Asta este ce vreau să spun. La nivel financiar, avem din nou Taur, Gemeni, Săgetător, Capricorn, Săgetător și cam atât. Multă energie de pământ, ceva concret. Veți atinge un rezultat. Iar la nivel emoțional avem Berbec, Scorpion, Pești, Leu, Berbec. Un berbec, a fi. Eu sunt bine. Asta înseamnă aici emoțional. Eu sunt bine, fie cu mine, fie cu tine. Mă bucură, în primul rând, pe mine veștile pe care le primesc. Pentru că steaua înseamnă și vești. Bun, talismanele. Un elefant, un simbol de putere. Iată, veștile, un cadou, ceva neașteptat, care poate repara sau înfrumuseța situația. Veți deschide o ușă care vă poartă noroc, aveți o șansă, parte de o șansă pe care o meritați și o așteptați de mult timp, care vă bucură și care înseamnă abundență, un câștig. Intuiția de la lună, filtrați informațiile care vin către voi. Există speranță în vremuri bune, în bucurie aici. Uite, fix notele muzicale mi-au căzut. Bucurie, mă bucură ceva. Lucrurile mai puțin plăcute se vor îndepărta încet, încet de voi. Vărsător. Hai să fim poate prieteni, cine știe, sau atenție la prieteni, atenție la cineva din mediul vostru apropiat. Am de 2 ori inițiala C. Ce înseamnă? Păi pentru mine înseamnă că puteți să vă cumpărați o pereche de pantofi sau că situația se transformă, pentru că m-a dus cu gândul la cenușa reasă. Văd o legătură cu Israelul aici sau cu cineva foarte spiritual. Văd că începe ceva foarte spiritual pentru voi și aici am rei. În spaniolă rei înseamnă rege. Wow! Eu mă transform în rege. Ce frumos! Ce frumos! Ce mai înseamnă CC? Înseamnă copyright. Înseamnă că veți semna într-adevăr, dragii mei, niște acte și că trebuie să fiți atenți la clauze și la clauzele contractuale. Vă mulțumesc tare mult, vă îmbrățișez pe toți așa de la mic la mare cu drag și vă aștept și data viitoare. Să fiți bine și vă mulțumesc. Pa, pa!